Am promis că voi vorbi în alt tutorial despre cum gestionăm noi zmicelele, acele ramuri anuale care nu au mugure de rod în vârful lor și sunt pe picior de a fi eliminate în anumite situații. Dar să vedem noi cum le putem gestiona. Le eliminăm pe toate din măr, le scurtăm, le lăsăm să-și desfășoare activitatea în anul următor. Cum gestionăm noi aceste zmicele? Trofim este numele meu și dacă sunteți pe acest canal și vă place acest canal, vă rog să vă abonați, să dați un like, să distribuiți pe canalele dumneavoastră de socializare. Vă mulțumesc anticipat. Mergem mai departe. Zmicelele, am spus eu, sunt ramuri anuale, adică care au crescut anul trecut, acum suntem în primăvară, adică în prima parte a anului. Deci au crescut anul trecut, au ca lăstari, acum sunt ramuri anuale. Ele nu au un mugure florifer în cap, așa cum au ramurile de rod. Am spus în tutorialul trecut că ramurile de rod la măr sunt doar cele care au elementul de rod, de fructificare, adică mugurile de rod în vârful lor. Zmicelele nu au acest dar, nu au. Și atunci ce facem cu ele? Le eliminăm și lăsăm numai ramurile care au muguri de rod în vârful lor? Cum procedăm? Se procedează în felul următor, de la caz la caz. Dacă ele sunt pe zona interioară, vedeți cum este asta aici? Asta este o zmicea. De multe ori noi îi dăm denumirea de lăstar lacom, pentru că el este poziționat, adică zmiceaua respectivă, ramura asta anuală, este poziționată pe interiorul pomului, are o creștere pe verticală, care are toate condițiile și aleargă după lumină, dăm denumirea de lăstar lacom. În cazul lăstarilor lacomi, este clar, dacă are și poziția asta interioară, vor fi eliminați complet. Deci această zmicea mai lungă o eliminăm complet. Acum, mergem în altă situație să vedem. Vedeți dumneavoastră aici, ramura asta anuală de anul trecut, acum e ramură de 2 ani. Ramura asta anul trecut, am scurtat-o de aici. Era o zmicea lungă undeva așa și am scurtat-o, vedeți, de aici. Se vede clar. În situația când o zmicea este scurtată, cu siguranță din partea superioară a ei vor porni câteva alte ramuri, alte zmicele. 1, 2, 3, 4, 5. Nu toate sunt zmicele, dar cele primele 3 cu siguranță sunt zmicele. Dar ce se întâmplă, vedeți dumneavoastră? O zmicea scurtată va genera alte ramuri de creștere în continuare, așa zisele mături, dar ce se întâmplă mai important de atât, în foarte multe situații, zmiceaua scurtată și formează aceste ramuri în continuare în vârf, sunt condamnate pentru că fac mături. Dar ele fac și o faptă bună. Vedeți dumneavoastră, în partea rămasă generează alte ramuri și în special ramuri de rod, adică purtătoare de muguri de rod. Și aici avem așa, avem o nuielușă, vedeți? Avem încă o nuielușă aici, încă o nuielușă aici, aici avem încă o nuielușă și doar avem aici o zmicea, vedeți că nu mai are în vârf un mugure de rod. Vedeți, nu are un mugure de rod. De la baza mugurelui în jos nu are culoarea acea roșiatică de ramură. Același lucru se întâmplă și cu asta, și cu asta, și cu asta. Ce am obținut noi în situația asta? A venit cu această zmicea care ocupa acest loc, vedeți, dumneavoastră aici aveam lipsă. Am scurtat-o de aici, ne-am făcut treaba, am ocupat locul ăsta și acum venim și eliminăm partea de sus, cele 3 zmicele, vedeți? Și rămâne asta și elimin 3 de rod. Dacă acum această zmicea care a rămas, vrem să o lăsăm așa, să meargă în zona aia încolo, e bine. Dar având în vedere că deja ocupăm zona, de că ne intersectăm aici, ce facem? O mai gestionăm odată la fel ca și pe mama ei. Adică o vom scurta de undeva de aici, vedeți? Deasupra unui mugure care pleacă exterior. Vedeți? Deci mugurile acesta pleacă în exteriorul pomului. Facem o tăiere de aici,
Și acest mugure va genera o nouă creștere, probabil tot vegetativă. În plus de atât, tot în cursul anului acesta, în primăvară, de aici va porni un lăstar, iar de aici vor apare niște ramuri de rod sau de rod de devenire, cum este pintenul. Am vorbit noi tutorialul trecut ce este pintenul. Deci se va garnisi cu elemente de rod, așa cum a făcut mama ei în zona asta de aici. Ați văzut foarte clar, aici avem așa, încă o dată ne uităm, da? Avem așa, avem o țepușă aici, scurtă de 5 cm, vedeți? Avem aici o țepușă mai lungă, putem să-i spunem și nuielușă, dar este o țepușă mai lungă. Avem aici la fel o nuielușă și aici avem, vedeți dumneavoastră, pinten aici, pinten aici. Acești doi pinteni anul ăsta nu fructifică. În schimb, ei se vor mai alungi încă o dată și vor face în vârful lor un mugure de rod. Deci, indiferent unde se află aceste zmicele, care nu au mugure de rod în cap, au vârf ascuțit, semn că este un mugure vegetativ, să arăt eu mai clar cum vine. Uitați, așa arată un mugure vegetativ clar, vedeți? Se termină cu o frunzuliță în vârf. Deci asta este o zmicea care a evoluat în alte două zmicele. Dar când a evoluat? În același an, vedeți dumneavoastră, sunt lucruri care se întâmplă fără să fie scrise undeva. Adică această zmicea a evoluat până aici și undeva în luna august, când a prins momentul, a pornit din vegetație încă o dată din mugurii din vârf și a mai făcut încă două prelungiri. E posibil ca aceste prelungiri să degere până în primăvară. Ce mai facem în continuare cu zmicelele? Uitați aici, am lăsat anul trecut un lăstar lacom, care puteți să-i spune și o zmicea mai zdravănă, da? Cu același scop ca și în partea opusă. Adică să ocupăm acest spațiu de aici. Și ce am reușit? Am reușit să facem aici un pinten, aici o țepușă, aici o nuielușă și către exterior așa, încă ce? Încă o nuielușă mai lungă, vedeți, că are mugure format, dar nu e un mugure de rod. Deci se poate confunda foarte ușor. Diferența o face culoarea ramurei, care este roșiatică în jos. În cazul nostru nu este roșiatică. Deci nu este un mugure de rod. Atunci nu mai vorbim că este o nuielușă, este tot o zmicea. O gestionăm ca și pe cea de dincolo, de vis-a-vis, scoatem partea superioară, da? Lăsăm către exterior această zmicea în continuare și o vom scurta și pe asta de undeva, ca de aici să punească alte elemente de rod pe suprafața asta. În anul următor, din zona asta de aici, vom avea alte creșteri de prelungire, probabil tot o zmicea fără mugure în cap, dar în schimb vom avea pe aici alte elemente de rod, exact cum avem și la mama ei, așa cum am vorbit și în partea cealaltă. Ce mai facem cu zmicelele? Ia uitați ce este aici. Tot ce vedem aici este clar că sunt zmicele. Toate. Ne dăm seama după culoarea lor și cu ce viteză au crescut, ce putere de creștere au. Ne alegem zmicelele care vin către exterior, asta vedeți, asta de aici, și le scoatem pe celelalte care sunt în zona asta aglomerată. Asta nu avem nevoie de ele. Au crescut pentru că au avut tot ce le trebuie. Și le scurtăm cum? La inel. Vedeți? De ce scurtăm noi la inel? Dacă lăsăm aici, aglomerăm zona asta cu ramuri de rod la anul. Nu ne interesează. Asta la fel. Dacă o scurtăm de aici, să spunem așa, vor pleca 3 ramuri de aici sau 2 și încoace elemente de rod. În grămada asta aici. Nu e bine și eliminăm totul la inel. Vedeți ce înseamnă să ai o farfecă care se pătrunde peste tot? Am văzut farfece care vin cu 2 tăișuri, rotunde așa cumva. Nu poți să intri aici cu ele să gestionezi treaba asta. Uitați aici, așa nu poți să intri. Și atunci, o farfecă cât mai îngustă aici este foarte potrivită pentru astfel de lucrări. A rămas acum nuielușa asta și asta, da? Mai avem aici, le eliminăm și pe ele, la concret, ca să vedeți dumneavoastră, că oricum trebuia să tai mărul, nu tăiam astăzi, că e sărbătoare, dar cu ocazia filmării facem și acest lucru. Tăiem cât mai aproape, să nu mai dea alte elemente. Și dacă vor da alte ramuri aici,
În luna mai când venim, dăm cu mâna jos toți lăstarii ăștia. Da? Acum, avem aici o smicea, avem o smicea aici, avem o smicea aici. Dacă o lăsăm așa, e foarte posibil ca în anul următor să generezi de aici alte creșteri, cu siguranță alte creșteri, și pe lungimea ei vom avea alte ramuri anuale noi, care vor fi o parte din ele vegetative, dar mai multe vor fi ramuri de rod, adică cu muguri în cap. Dacă ne convine să lăsăm așa o ramură atât de lungă, e bine. Dacă ne convine că ieșim prea mult, ce face? O scurtăm de undeva, da? Nu contează de unde. Și de aici vom avea o altă creștere, iar în partea rămasă, așa cum am vorbit și mai înainte, vom avea alte ramuri de rod. Fie pinte, fie țepușe, fie nuielușe. Iar de aici vom avea o ramură vegetativă nouă. Dacă ne-am atins scopul și am garnișit această ramură rămasă cu elemente de rod, venim și mai facem o scurtare prin care eliminăm ramurile cele vegetative. Și scurtând într-o ramură de 2 ani, de deasupra unui element de rod, cu siguranță ramura asta va rămâne o ramură de producție. În cazul în care eu am ratat anumite explicații și dumneavoastră nu ați înțeles ceva, vă rog să reveniți cu un mesaj la comentarii și dacă nu răspund imediat, în următoarea zi, cel târziu, o să vă răspund și vă rog să dați comentarii neapărat pe canal, nu pe WhatsApp, pentru că pe WhatsApp este o întrebare și un răspuns individual și consider că este mult mai productiv să colaborăm pe canal, pe YouTube, pentru că acolo răspunsul meu la întrebarea respectivă este general pentru întreaga comunitate, pentru că noi avem deja o comunitate foarte importantă. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Vă mulțumesc pentru răbdare, la revedere și succes pe toată linia!